Ne apucăm un pic să batem coasa, că am cosit și s-o stricat în gură, că iarba fiind uscată, mușuroaie, mai pământ, și o batem ca să o întindem bine și putem să mai cosim în continuare cu ea. Aici trebuie avut mare grijă să nu ne grăbim, să iasă o bătaie uniformă și nu foarte lată. Că dacă e prea mare bătaia, prea lată, atunci când tai câte un spine sau câte o... Dacă prinzi o piatră, de exemplu, îți strică coasa. Coasa trebuie bătută ca să se subțieze. Să se subțieze tabla aici, ca să... și voi cum se bate. Să poți să cosești cu ea. Da? Nu e un lucru rău să știți și treaba asta, pentru că o să aveți un atu în plus în viață. Chiar dacă o să-l folosiți mai puțin, dar poate nu se știe niciodată. Hai. Dă-mi tare. Ține mâna pe coasă, stânga. De sus. Așa, ții de coasă. Na, lasă. Hai, da. E prea greu ciocanul pentru tine, trebuie unul mai mic. Bravo. Uite-te acolo unde lucri. Da, Doamne ajută, hai Să fiți sănătoși. să închinăm Mulțumim, o Pavel Vinaț, Mulțumim pentru ajutorul care ni l-ați dat. și Mulțumesc frumos pentru invitație. Mă simt ca acasă la Mada. Vă felicit pentru lucrarea asta măreață, care sperăm să ia amploare și toți aceia care văd, inclusiv din Comuna Balșa, să fie participanți și chiar în fiecare sat să se întâmple evenimentele astea, ar fi un lucru extraordinar. Vă felicit pentru atitudinea care ați luat-o, pentru oamenii frumoși care sunt aici în jurul nostru, toată lumea, cei care au lăsat din timpul lor prețios, se simt extraordinar. Sunt vremurile în care trebuie să le trăim, sunt vremuri în care turismul și libertatea oamenilor primează, toată lumea simte un loc de refugiu, e un loc frumos. Mai mult decât atât, tradiția asta cu cositul, care noi toți am venit de acolo, e minunată. Să ne amintim de unde am plecat, niciodată să nu uităm. Rădăcinile încă sunt. Eu vă felicit și vă doresc succes în continuare și sperăm, dacă Dumnezeu ne ține, să participăm și să contribuim și mai mult și să fie și mai frumos. De la ei ce m-au spus, că uite, sunt cămăși și cu cipcă cusute și de mână făcute direct. Frumoasă. Da. Frumoasă, Păi da. frumoasă. Și pălăria? Pălăria mi-aparține mie, nu-i așa de veche precum costumul. Sigur s-ar bucura unchiul că Sigur, da. te-am plecat. Nemai fiind, da. Dar o ținut mult la portul popular pe care l-au avut. Da, și el și mătușa, frumos. Păi da. Frumos. Și copilașii am văzut pe aici, că sunt îmbrăcați tot așa. Și ei sunt generică și el poartă aceeași cămașă, tot de la tatăl meu, așa. No, și fiica mea și nevastă mea costumele din partea lui mama. Placă, cu cosași, cu oameni care
întorc, adună fânul și să face claie și să, cum să zic eu, să folosește tradiție cum era mai de mult când se lucra pământurile. Aici, în zona asta, eu aici am crescut, aici toate holdele astea sunt, cum să zic eu, înainte să punea grâu, porumb și inclusiv am participat chiar aceea, uite, în locul ăsta dincolo, la coase, la grâu, pus la coase cârlige ca să se culce grâul tot într-o parte. Deci, nu, asta e acum 40 de ani, să zic, când se folosea. De atunci, lumea a mai cam plecat, cei care mai sunt în vârstă și așa nu mai pot ca să mai muncească, ci să mai folosește cam terenul pentru animale și pentru coasă și fân. Și unii nu, se mai și împădurește și nu se mai realizează nimic. Să trăiți, să fiți sănătoși și să vă dea Dumnezeu sănătate la toți care ne urmăriți și ne țineți aici vii, ca să putem noi duce tradiția mai departe. Doamne ajută și la mulți ani! Ce te-o știut legăna, măi, la da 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 da. Măi, și te-o știut legăna, hai la da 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 da. Că-ți sigura ca mirea, măi, la da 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 da. Hai, și te-o știut legăna, măi, sigura ca mirea, măi. Haideți, vă invităm la joc. Leliță de la Căstău, măi, la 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 la. Aș veni de dragul tău, măi, la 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 la. Leliță de la Căstău, măi, la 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 la. Aș veni de dorul tău, măi, la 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 la. Măi, aș veni, dai calea grea, hai la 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 la. Și n-am apă de unde bea, măi, la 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 la. Să măsoare, cu mândră de peste vare, vrut o mamă să măsoare, cu mândră de peste vare, când de socru 4 boi, și vreo 300 de oi, când de socru 4 boi, la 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 la. Și vreo 300 de oi, la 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 la. Să trăiască doamnele noastre care au pregătit masa asta gustoasă, copilașii și toată lumea prezentă.